Astăzi dimineața a parvenit informația de la Serviciul de Informație și Securitate, în cadrul Direcției Situaționale Orhei, informația precum că în pădurea din preajma orașului Orhei, mai bine zis în Codri, s-au depistat niște obuze cu calibru de 76 de mm, granate RGD 5 și cartușe din timpul celui de-al doilea război mondial. Două granate RGD 5 și 4 obuze cu diametru 76 mm și cartușe, mai multe cartușe. Cartușe pentru pistol automat. Laboratorii Direcției Situaționale Orhei a fost făcut un demers către Comisariatul Militar Teritorial Orhei. Dumnealor, la rândul lor, au informat Ministerul Apărării și la fața locului se află geniști din batalionul Vigeniu din Negrești, raionul Strășeni, care le-au ridicat, le-au instalat în ladă și le vor transporta la poligonul special pentru a le dezamorsa. Începutul anului avem registrate, 8 cazuri, mai multe cazuri, în localități rurale. În Codri Orheiului avem deja a doilea caz.